o suferință. Numai suferință este. Viața este suferință. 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 În momentul când v-ați găsit sufletul, v-ați identificat cu sufletul, că sunteți sufletul, din acel moment scoateți mai ușor programele și au o eficiență mult mai mare. Pentru că când voi scoateți programele, deja le scoateți foarte... Deja corpul vostru se eliberează de ceva. Nadiusurile voastre se încarcă cu lumină, da? Meridianele voastre se încarcă cu lumină. Mihaela, ce simți? Tu, Mihaela. În, în verde. Ce simți? Mhm. Da, da, tu. Deschide microfonul. Simt o liniște. Da, unde găsi programele? Undeva prin spate. Mhm. Am înțeles. Undeva pe spate. Mhm. Și sufletul unde l-ai găsit? Unde te conecta cu sufletul? În inima. Mhm. Când spui eu sunt sufletul, ce simți? Când spun eu sunt sufletul, Mhm. îmi simt o căldură. Bravo! Super! Mhm. Super! Bravisim! Așa eliberați mai ușor, pentru că voi nu mă mai identificați cu mintea. Când spun eu sunt sufletul, sufletul începe să se elibereze de tot. Vrea să se elibereze de tot și scoate tot la suprafață. Da? Da. Și așa pornește un proces foarte puternic și vă eliberați de tot ce nu este, vă este de folos.
Și acum mai aveți un pic ușor și pe urmă să mergem la alt program. Scoateți ce mai aveți acolo și mergem la alt program. Eu simt așa o oboseală fantastică, nu știu cât o să mai stau, dar mă chinui. Nu, fără chine. Ia chinul interior să-l scoatem. Hai. Hai, Bine că l-ai scos la suprafață. Ia, hai. Alt program. Chinul interior a minții. Doamne. Acum, cum te simți, Mihaela? Mă simt mai ușoară, Mhm. parcă plutesc. Asta este. Mhm. Da. Da, știam, de-aia am zis. Tu ești, că te-am simțit. Da. Mhm. Ești mai bine, nu? Da. Mhm. Asta e important. Renichii, ce-ți fac? Fac bine. De ce te întreb? Pentru că eu am simțit din prima oară când am intrat de renichi de aia. Da. Mhm. Fac bine. Nu. Sufletul unde este? Sufletul este în inimă. Acum, nu? Mhm. Mhm. Du-te și vezi nemulțumirea sufletească în renichi. Mulțumirea sufletească. Fricile parcă au legătură cu rinichii. Nemulțumirea sufletească tot. Mhm. Frica. Fricile, dar e o nemulțumire, nu?
Nu numai fricile, și nemulțumirea. O simți? Simt niște, Mhm, mă trec niște fiori mhm. Pe unde? prin stomac Mhm. și prin stomac și simt și în zona rinichilor, Exact. simt ceva. Ce anume? Uh, un disconfort. Nu-i nici durere, ceva care m-ar ține acolo. Bun, viața este un chin. Hai, la treabă cu voi. Viața este un chin. Chinul interior al minții. Da. Chinul interior al minții și după aceea viața este un chin. Chinul interior al minții. Hai, scoatem. Mm. Chinul interior al minții. Că chiar că e mintea intră în chin. Mamă, ce e acolo, Dumnezeule, cu chinul ăsta vostru, Doamne, ce e acolo la voi. Wow. Viața este un chin al minții, frate. Wow. Scoteți-vă programul că e grav, e în toate celulele voastre. Fuh.
Viața este un chin. Sinele meu înalt, arată-mi, te rog frumos, în programul că viața este un chin.
Viața este un chin. Mai ești obosit, Vlad? Mă simt mai bine, dar da, sunt obosit. Am un păr obosit, dar mă simt mult mai bine. Mai avem ultimul. Mai avem asta și ultimul. Păi da, și timpul, măi, omule, e 12 jumate, 11 jumate deja. Mai avem un minut, două și viața este un chin. Mergem mai departe. Așa. Și acum o să mergem la programul nealinierea sufletului cu mintea și cu corpul. Nealinierea sufletului cu mintea și cu corpul. Sufletul cu mintea și cu corpul. Când nu sunt în aliniere, noi spunem una, facem alta și acționăm alta. E un haos în viața noastră. Pentru că nu suntem coerenți, nu suntem autentici în ceea ce spunem și facem. Spunem una și facem alta. Și asta înseamnă în momentul când tu spui una și faci alta, tu îți mănânci energia singur a ta. Tu ești vampirul energetic al tău. Pentru că asta înseamnă că tu, mintea, nu crede mai mult și tot timpul o să-ți meargă foarte prost în viață pentru că nu ești coerent și nu ești autentic în ceea ce spui și faci. De aceea pierdeți foarte multă energie. Pentru că spuneți una, dar faceți alta. Un creator spune ce spune, aia face. O frunză în vânt, e o frunză în vânt. Când spune ceva, nu face nimic, pentru că ea e frunză în vânt și ea zboară de colo-colo. De alinierea sufletului cu mintea și cu corpul. Nealinierea sufletului cu mintea și cu corpul. Așa că eliberați-vă de acest program, pentru că în acel moment viața fi se schimbă, pentru că sunteți în aliniere. Și când ești în aliniere, tu curgi cu sursa
Nu te mai chinui în viață? Pentru că tu, când spui ceva și nu faci, asta înseamnă că te minți pe tine. Înseamnă că pierzi energie. În viața aceasta, să știți o chestie foarte importantă. Voi sunteți numărul 1. Nu soțul, nu copilul, nu mama, nu nimeni. Voi sunteți numărul 1. După aceea, asta nu înseamnă că neglijați lumea. Asta înseamnă că eu sunt numărul 1. Eu, prima oară, dacă eu stau bine, eu sunt în formă, eu sunt în relaxare, plăcere și satisfacție, atunci eu pot să-i ofer soțului meu plăcere și satisfacție. Sau soției mele. Atâta timp cât eu nu stau bine, cum pot să dau din ceva cuiva dacă eu nu stau bine? Eu nu sunt eu bine. Eu nu sunt în aliniere cu ceea ce zic și fac. Da? Micu, cum te simți acum? Mă simt mult mai bine. Acum mi-e foarte cald. Simt că degaj o căldură